Welcome. Today we are making a video about how to replace the air conditioning compressor on Renault Master 120 DCI. Engine code G9U754. No ramp or lift is needed. Work under the car and on top. Remove the aggregate drive belt. Under the car, remove the plug from the air sensor on the turbo air duct. Remove the turbo duct. Remove the screws that secure the air conditioning ducts to the engine block. Remove the compressor screws and ducts. Remove the 4 compressor fixing screws. Assembly is done in the reverse order of disassembly. Charge with Freon APPX 850 mg with lubricating agent. I hope it was useful to you. If you liked it, please like our videos. It helps a lot. Leave a comment, tell us what you liked or what you would like to see in the future. Subscribe and activate the bell to always be up to date with new posts. Înlocuire compresor de aer pentru Renault Master, motor de 2.5 deci, 125 de cai. În prima fază se scoate tubulatura de aer care este prinsă acolo sus și deasupra în intercooler. Deci cele două coliere, se scoate mufa de la senzorul de aer și acest furtunaș, se scoate toată tubulatura de afară. Compresorul vine prins în 3 șuruburi lungi, nu aici și 2 deasupra, nu prea se văd acum că deja l-am montat. Se scot cele două conducte, apoi mufa, cureaua și va ieși compresorul jos, după ce se slăbesc într-adevăr și aceste 3 șuruburi pentru a lăsa conductele să poată să aibă un joc pentru a fi scoase, pentru că ele sunt intrate aici undeva la 1 cm 2. Atenție la garnituri. Montajul se face mult mai ușor dacă toate șuruburile vi s-au desfăcut. Atenție la conducte, la fixarea lor așa cum sunt prinse de fabricant, pentru ca în timp să nu se producă rupturi, fisuri din cauza trepidațiilor.